Mai puțin, dar mai buni. Grilele la motocross nu au fost la fel de pline în acest sezon, dar calitatea sportivilor participanți a crescut considerabil spre bucuria oficialilor. Scădere în cantitate, dar creștere în calitate la competițiile de motocross. În urma boicotului unor sportivi, grilele de start nu au mai fost la fel de populate în sezonul 2023, dar calitatea celor prezenți la start, care au venit cu o pregătire mai bună și cu materiale noi de concurs, a dus la realizarea unui spectacol de motorsport extrem. Acesta s-a regăsit și în rezultatele din campionatele mondiale sau balcanice, unde românii au avut rezultate foarte bune. Rezultatele au fost foarte bune. E adevărat că avem un număr de sportivi puțin redus față de anul trecut, dar calitatea competiției și calitatea ritmului sportivilor nu a scăzut, ba chiar a crescut. Vreau să vă spun că etapa de finală la individual s-a decis la două categorii, s-a decis aici la Zărnești până la ultima tură alergată.